Salut! Astăzi ne jucăm de Forest. Sunt aici cu Gabi. Și eu cu Mihai. Azi încercăm Ce e ăla? De fapt, ce era ăla? Ce făceai cu el? Ah! Deci m-am mai uitat și eu acum la The Forest, cât un pic de tot, nu vreau să-mi dau spoilere sau ceva. Să văd cam ce arme ne trebuie. Am un dinte pe topor. pe și eu, am și dinte și Pană? De unde pană? Ai pană? pană. Unde? De fapt, unde e pană? A, uite aici. Să bag un suc. Mi-am făcut și eu o de asta. Nu știu, ce-am pus încă o pană. Bă, dar poți să-i dai speed mai mare, bă. Mai fac încă una? Ia, hai că fac și eu. Am făcut de 2 ori. Dar nu știu ce trebuie Mamă, să speed. Speed cât are. fac. Ce Bă, vezi că dă destul de mai repede, destul de repede. Zic că dă destul de repede. este, mă, că bag și eu. Fac la, nu știu, am două pene. Le pun pe toate, dacă zici că dă mai mult așa. Nu știu, așa mi se pare. Stai că îl pun și eu atunci. Păi și arată că dă mai că atacă mai. Gata, asta am toate penele, le-am pus. Hai să luăm repede ăla, că iar ne lungim cu videoclipul și nu face nimic. Dar tu știi pe unde e? Da. Ai ce climbing X-ul ăla? Pentru ce trebuie? Face? Da. Um, New animal discovered. Lizard. Mi-am pus Ce a zis armură din? de piele. Wow. Să ne luăm falling damage și să ne dăm heal. Asta e, nu? Mm. Hai să vedem. Am mai fost Ce-i de numai capul ei dată de prin mine? asta, dar n-am Oh. putut să o fac. N-am putut să Drop frame. mergem că nu știam ce trebuie să facem. Dar vezi că trebuie să ne batem. Deci să ne batem? Mamă, ce urăsc eu. Mie nu-mi place deloc să mă bat. Bun, Asta, hai să ne pus asta în hai. Deci, bag un suc și un snack. dar stai să fac un step. Da chiar, nu am folosit-o deloc, mapa asta. Am căzut și eu. Ah, ți-a luat damage mult? Nu mult, dar fii atent. Așa trebuie să ne facem. Să cădem jos, dar să stăm în pizde. Că să ne mai puțin damage. Uite, Păi nu mi-a luat deloc. mi-am luat foarte puțin. Eu nu mi-a luat deloc. Hai că Perfect. am băgat acum un med să am viață. Eu știu că o să trebuie să ne batem. Mulți. Uite, ciocolată. Băi, știi ce ar trebui să facem? Să nu ne mai uităm pe YouTube, că ne dăm cam multe spoilere de astea și e urât. Păi da, da. Dar de fapt nici nu prea știu unde e aia, Cred că parcă rap. în veșnicie. Uite, mai multe ciocolate, bețe. Poate vezi că nu e nimic Uite, aici. uite. Ne vezi mai repede? Mamă. Bă, dar nu apuc să-i dau. Nu apuc să-i dau. Bă, dă prea repede proștii ăștia. Mă. Apere, operă, bă, atunci. Vezi că mai vin. Bă, Stai da stai că s-aude prea tare jocul. Să mor. S-aude prea tare jocul. Bă. Mă, asta dă și fuge.
Mă, sau de tare jocul, stai să dau sound effect-ul ăsta. Atât. Bă, dar știi ce e faza? Ei, Putem să punem canibale pe foc așa, și ne dă oase. așa, și cu asele ceva. Faci, te banc, mori. Cred că armură sau arme. Ia dai mâna, au. Ia, stai să, deci trebuie să punem canibale pe foc. Mama, decât 3 pețe. Am, stai că am eu, 5. Ia dai mâna lui ăsta. Au văzut? I-am luat-o. Stai să facem un foc. Facem un foc. Așa. Și punem pe foc. Ai, l-am luat foc. Aruncă-te neapă aici. Bă, tot ești în foc. Am luat, îi luăm pe toți și punem Ești, pe foc. tot ești în flăcări. Du-te în... gata. Am luat. Da, dar mie mi-apărea, nu știu, în fine. Ce coasele și de... Mamă, da, chiar armură de noase. Dacă putem să facem armură e mai bine, că acolo unde e Climbing X-ul o să fie mai mulți. Și sunt și de-ăștia mai mari așa, știi? Adică ai văzut că unii îi băteam din 2 topoare și unii din mai multe. Ia uite să face ceva. S-a făcut oase? Da, uite, Ia uite. Un os. am 5 oase. Ia uite un pic în inventar. Stai că iau și eu și să vedem câte. L-am luat, cred că l-am luat eu pe Ia. toate. Am 10 oase eu. 10? Ia, hai să pun un ăsta, un să vedem. 5. Bă, un armor, uite. Bă, un armor. 6 oase. Upgrade 1, de 2, spear. 3, 4, 5, 6. Și 3 de asta. Clot ăsta. De asta. Gata. Am făcut armură. Mai dai și mie 2 oase? Da, stai. Deci 6 oase și 3 oase. Mi-am făcut 2. Dă și mie 2 oase. Dacă ai. Combine. Ia, Mersi. să-ți mai dau unul. Ia uite, mi-am pus armură pe picior. Pe picioare le-am pus ambele armuri. Eu? Cum am? Ia să văd. Dai una pe mână și una pe picior. Hai să mergem înainte. Bun. Hai. Lasă Eu focul să cinești. mi-am pus ceva roșu pe topor și pot să-i dau foc. Și cred că dau mai mult damage la canibal. Cred că clot de ăsta ai pus. Da. Asta. Burying weapon, yes. Da, uite. Burying weapon. Am ajuns. Am pus și eu. Da? Da. Stai să vin și stai să vin că reduci prea departe. Dar nu coborâți dacă e de coborât sau... Wow. Deja văd unul. Uite la acolo. Uite la acolo. Vede. Da, uite la acolo. Uite la acolo unde dau eu cu toporul. Am văzut. Nu este canibal. Da, bă, n-am văzut. L-am înțeles. Mie mi-e cam frică. Hai, bai. Hai. Îi bătem oricum. Stai să-mi dau foc la tine. Bebeluș? Lei bebel... What the f... Hei! Bebeluș! M-a omorât bebelușul. Mamă că-s bebeluși! Bă, a sărit bebelușul pe mine. Bebeu! Gata. Bebeus! Mai punem și pe ăștia pe foc? Hello! Eu zic să da. Bă, Am luat ceva. 600 cadă drujbă. Great savings. Am luat-o. ăștia Unde e? sunt alternative. Uite-l. Bun, și cum ne urcăm? Păi, îi mai punem și E. pe ăștia de foc pe aici? Ia, hai că fac, avem un foc. Hai. Avem lemne, da. Eu nu Ar trebui să-i punem.
Stai că pun eu. Aici, ăsta nu? Basic. Nu am să mai am un singur băț. A, uite mă, ăsta, aia chestia roșie de pe topor mi s-a dus după ce am dat. Ce este o generator? Ăsta putem să-l luăm? Cred că dacă putem să luăm ar fi bun, că punem benzină. Cred că pentru asta ne trebuie. Ce am apăsat. What? Hai să punem asta pe foc. Ia uite mă, ce ciudat arată. A, bă, dar pe pereți de ăștia putea să... De ăștia direcți. Cred. Hai pe ăsta. Ia, uite, aici apasă ceva, să apeși E. Aici... Uite, asta nu apare pereții ăștia. Bă, ai ceva mâncare? Hai că am pus și eu niște mâncare, că am foame. Bine. Oase, nu mi-ai lăsat și mie? Câte ai? 12. Dă și mie 6. Nu știu de ăla. Ai pus 2 de alea de mâncare? 3 am pus. Ia Ah, aici bun. am pus. Aoleu, scuze. Să foam, gata. Bă, vreau și eu. Stai că nu mi-ai dat nimic. Ia. Decât 2 mai dăm. Încă una acum. Gata. Eu n-am. Ia să vedem. What? Ce? Toi. Unde? Am găsit. Ai lângă lemn. Trebuie să ai ceva, o jucărie. Și o pui în inventar și poți să craftezi. Ia uite că a craftat. Ia că a craftat capul. A, eu am decât corpul ăla. Cum? Și E. apeși de pământ ca să te urci în sus. A, Și cred că în Așa. stânga A. bun. Și acum... A, păi da, nu cred că e greu, mă. Da, și apeși E ca să te dai jos. Unde? Că nu mi-apare. A, normal. Da. Hai că nu e greu cu ăsta, văd. Mă, știu unde aș vrea noi să mergem, unde aș vrea eu să merg acum? În mina aia, unde am fost prima dată. Să vedem ce e acolo, că acolo chiar nu am găsit nimica. Unde Da, sau ăla, monstrul la mare. Eu zic să mergem. Că avem și ăsta modern, Nexus ăsta, că cred că e bun. L-am și upgradat. s-a închis bricheta. Uite. Și pe ăsta cred că tot la fel trebuie să ne urcăm. E. Vezi că dacă apeși pe shift, cred că te urci mai repede, da. Bă, nu mi s-a putut să iei mie. Păi te mai sus, cred că trebuie să dai ecranul mai sus. Nu te duci mai repede. A, nu. Bă, dar cu o mână merge. Chiar că nu știu dacă ar merge așa în viața reală să faci. Ce bă? Așa și Da, mai bun. unde, cred că e bezna afară. Păi și ce facem? Da. Bă, am uitat să-mi bag armura. Care mi-a tot acolo sus. Unde ți spune? Păi, pe ce tot apăs, mă? Aia e bezna afară.
Hmm. Îți dai seama. Hai că mergem. Dacă n-am stamină deloc. Hai Nici. să beau de asta, da, Hai gata. că... Nu, Dă-i. Ai drept. Tare blocul, ia să văd. Un mare bloc aproape la maxim. Sau la galben, sau la portocaliu trebuie să fie în partea cealaltă. A, păi, am fost de partea rău de casă, sincer. Nu știu că mă prinde de picioare ca nimic. hai că Mai putem de să și acolo. picioroange. Hai să salvăm prima dată. Nu, hai mai întâi să ne culcăm și după să avem. Hai. Mamă, ce mi-a trozit. Mamă, ce mi-a trozit degetele. Hai, salvează. Uh, Mamă. Hai să vânăm și noi ceva să punem pe foc. Bă, păi de astea, ce faci cu ele aici? Ce? Mâncarea asta. Da, chiar, ia stai. Meat collected. Dried meat, liquid. Păi și nu poți Dried meat. Ce înseamnă dried? usc. Ia, o punem aici. Da, mă, nu se strică. Apa. Dacă o pui pe foc, se... Îți cheap aici. Dacă o pui pe foc... Da? Da, atunci pun și eu. Mamă, am intrat în foc și mi-a luat o armură. I-am bat o săgeată la căprioară. Unde ai zis să mergem? Să mergem la prima aia, prima mină. Să vedem ce e acolo. Care am fost noi, mi se pare. Aia cred că era, nu? Bă, înainte Nu mai știu. să mai iau niște bețe de aici și să vânez o... Păi de jos. Mai îmi pun chestii de-astea pe... Mai îmi pun pene pe cupor. Mai poți? Da. Și mai îmi pun un cloth din ăsta. Ters. Un culot. Păi, tot din te mai poți să mai pui? Nu mai poți, nu? Bun, nu știu. Dar ce-ți dă dintele? Damage? Păi, dacă vrei să pui dinte... Damage și îți dă minus Da. weapon. Asta vreau să zic. Și pentru Ah. bloc, ce-ți trebuie? Uite, damage weapon. Plus damage. Pentru damage plus damage weapon îți trebuie un de la de copac și boost de ăsta, cred. Da, uite, și dacă pui buz de ăsta, îți scade din viteză. Mie mi-a scăzut acum când am pus. Speed-ul, blocul are aproape mare. Păi am fost în ea. Când am luat modern. Da, am luat modern Nexus. Biblie. Ba da. Dar ce am luat atunci? Ba da. Atunci de aici ce luam? Păi hai să mergem. Sau, hai să mergem în parte. Hai în partea aici după aia. Poate în episodul următor. Da.
Dacă tot te poate Poate- găsim și prostii și tot să faci. Poate și acum putem, după ce plecăm de acolo, poate. Ce aia, ce să facem ce? Acolo mina aia. La întoarcere, vrem acasă. Eu zic Dar nu să... cred că mai avem timp. Eu zic că pe las pe următorul episod, că poate trebuie să ne batem și durează mult. Da. Chiar că e bun. Hai, vină. Ah, mi-a scăpat. Stai că l-omor cu Ce arma. mine? Asta ce vezi, puteți să o pui pe tine? Da, uite, îți dă armură, dar asta nu este. Mă, dar mie nu mi-a dat. Da, pe aici, cred. Un pic mai sus pe aici. Vezi că și acolo unde ești tu ar merge o casă ceva. Nu? Sunete de la monstru ăla, mă, că am sperie. Eu nu știu ce monstru o fi ăla. O să ne interesăm în următorul episod și o să vă zicem cum o să cheamă. Sau dacă știți voi, să puteți să ne scrieți în comentarii. Dacă știți cum se cheamă monstrul ăla cu mai multe picioare, nu? Are pe jos și sus e așa gras. Am pe engine. Ce mă întreba că nu. Noi am mai intrat parcă aici, nu? Aici. Da, Auzi, s-au se făcut, mișcă. s-au respawnat. Am găsit un cod asta de la jucării Iguara. Hai, vină sus, Asta a da. lui. Auzi. Hai. O să zic gras. O să zic gras. Uite-l, uite-l. A, ba nu, ăla e de la mai mic. Dreapta sau stânga? Eu zic stânga. Hai. Hai stăm. Vedem ce ne așteaptă pe aici. Uite pe aici. Ce facem? Dacă murim, dăm de ăla. Da. A, de fapt, am salvat. Da, dar nu e departe ce am făcut până acum. De la salvare. Dacă nu pot să mai fug. Mamă. Ține ce se află pe aici. Mamă. Ia! Mamă, bani! Ce bă aici? Ia toți Bă, banii. Îi punem lasă-mi pe mie. acum. Dar cine știe, poate ne trebuie la ceva. Mețuri, mâncare, Mamă. mețuri. Ia uite-l pe ăsta. Mai bine las. Ceasuri. Ce că o să-ți trebuiască ceas. Bă, sau de ceva. Buz. Cat. Mihai? Catan, am luat katana. Catană. Catană. Mihai, avem catană. Katana. Mamă, două chestii am luat azi. Bă, ce noroc. Ia uite. A, Eu păi nici- are eu- 0 blok, dar... Poate are speed mare și... Ia. Mamă, ce repede dă. Ia un pic să vezi cât de repede dă. Doar așa la mișto. Mamă. Ce pierd cu asta care... Dă și el destul de repede. Dar cred că putem să-i punem de-alea. Poisoned weapon. Ne trebuie 4 chestii. 4 frunze. Nu, magicon. Nu. Mamă. 4 chestii rotunde, flori, ceva. Ca să Asta- putem să-i dăm poison. Poisoned. Unde ești? Da, nu cred că aveți că le e bine să arde. Da, nu știu de ce, dar... Bă, mi-e frică după cum s-au atinge să ne întoarcem. Auzi, Dă-i acasă. Nu. Fii atent, eu nu mai mă duc în partea cealaltă. Nu mai mă duc în partea cealaltă. În dreapta. Dacă nu ai mers în stânga.
Auzi. Ai auzit? Mam. Fugi, fugi că nu mai pot să mai fug, Mihai. Am sărit și de acolo, mi-am luat picioare. Te urcă mai repede. Urcă, Mihai, vino repede, vino. Am luat și katana. Bun. A dat gol. Ce ăla, bă? A dat Barcelona, mă, gol. Ce, Lewandowski? Da. Robert Lewandă. Bine, mă. E 2-0. Pune-și voi în comentarii. 2? Da, Mie mi pare decât 1. cred. E 2-0. Da, e 2-0, Ba, nu e. 2-0. Da. Lewandowski, 2 goluri. 2 goluri în 2 minute. Păi mie mi pare decât un gol. Păi o să adaptezi. Ai flash score? Nu. Stai că m-am uitat aici pe Google, nu. Da, dar... Nu stau să mai instalez. Stai. Da, 2-0. Da, 2-0, da. Mamă, fiate că bate. Spune-și voi în comentarii cu cine țineți. Noi ținem cu Barcelona, amândoi. Bine, stai să văd cât am filmat. Cât? Mai, nu știu, cred că cât filmăm. Hai, 30, 31 maxim. Hai. Hai, cred că putem să mai mergem 4 minute până acolo. Sau mai ne facem noi o casă, ceva sau niște chestii pe lângă. Eu mai ziceam să ne facem niște chestii. Da, hai. 2 goluri. E clar. Bă, parc. Spuneți în comentarii cu cine țineți. Scrieți acolo. La... Rafinha a dat 3 goluri contra Bayern. Mă. Mamă, katana. Mă întreb, vreau să testez, să vină un canibal, dar de la mai mult dacă Ce, katana? testez. Bine, mamă, ce mândru sunt de mine. La 2 goluri. Tu dai seama? Bă, taci, mă. Mamă, ce îmbătă. Tu dai seama? Că... Și nici nu mai e Messi. Să, na. Da. Tintele ăla pe topor. Nu știu cum stă acolo. Eu înțeleg că stă penele astea și pe aici, cu ce l-o filipit. Super glue. Ia să beau o fură de apă. Mamă, E? Da, a fost o dată și mi-am pus jumate. Mai e sau? Cred că mai e o dată, ia vezi. Ai nevoie să bei tu? A, nu mai e. Ia, să ce putem să mai facem în acasă ceva repede. Păi, aici. Ce e asta? Mă, da, în jocul ăsta mi se pare că exista drujbă. Păi, Și tăiai mai repede ălea. da, eu zic să intrăm în episodul. Episodul viitor luăm și drujba. Facem și... Mergem și mina aia. Aia care am spus că mergem. Asta de aici, da. Asta ce repede cabina asta. Băi, ce are, mă? Da, chiar pentru ce asta? Uite, mă, A, da, chiar. Ce se ușor de asta? Ce? două chestii am luat asta. Mamă, și fără să știm. Eu chiar n-am știut că acolo e ăla. Mie mi-era Katana. frică să merg. La nimereală, cred că am zis la nimereală stânga. Păi, Am zis bine. stânga că dreapta erau moști. Da, am zis că acolo chiar nu s-auzea în partea aia.
Da. Uite, prost. S-a băgat ăla. Nu avem pe jos, putem să luăm? Da, uite-l. Mai trebuie unul de 30 de minute. Și am terminat acesta. Gata, după ce acum zic, a, uite, putem să dormim în ea. Da? Da. Și să salvăm și asta. Mamă, perfect. Da, și o să-l încheiem înăuntru, ia vină încoace. Sus sau jos? Hai aici. Hai aici că e mai mișto. Ce mică e. Da, aici o să încheiem și noi episodul. Sper că v-a plăcut. Cam asta e ce am făcut în acest episod. Casa. Noi o să ne vedem data viitoare. Nu așa, Mihai? Da. Hai, pa.